Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomică în Albant, în incintă, suntem în vie și vreau să vă prezint astăzi tăierea la vița de vie pentru începători. Pentru acest lucru am ales cel mai relevant exemplar, cel mai întâlnit în viile în care au fost neîntreținute sau moștenite și dumneavoastră vă puneți față în față cu necunoscutul. Am ales un butuc foarte complicat, neîntreținut și din el vom face un butuc viabil care să producă pentru dumneavoastră în acest an. Așadar, pornim să vedem ce se întâmplă cu un butuc neîntreținut și să-l băgăm noi pe producție. Vedeți dumneavoastră aici, este un butuc așa cum se vede, cu două poniri de trunchi, de schelet, să spunem așa, cu coarde mai multe, fiecare a tăiat cum a știut, să spunem așa. Ăsta este un exemplar special lăsat așa ca să facem o filmare, ca dumneavoastră să știți ce aveți de făcut în această situație. Ia uitați cum procedăm noi. Cea mai simplă metodă de a ieși din această situație este următoarea. Vedeți dumneavoastră, avem aici două elemente de schelet. 1, 2. Noi o să renunțăm la unul, cel de partea stângă de aici, pentru că se vede clar că nici nu este bine dotat cu ramuri de continuare acestui an de producție, adică nu avem coarde bune, avem coarde foarte scurte, nu sunt bune, jos avem foarte multe coarde, aici avem un schelet mai înalt și cu coarde mai bune. Și o să vă prezint acum ce facem noi în această situație ca să reușim să facem și producție și un butuc destul de frumos. Cel mai ușor sistem de formare și cel mai vechi sistem de formare a butucului la tăiere este sistemul Guyot. Denumirea asta de Guyot, de fapt, este denumirea celui care a înregistrat acest sistem de tăiere. Sistemul este foarte vechi. În toate școlile de la orice nivel s-au format, sistemul ăsta este cunoscut sub formă de coardă și cep. 2 coarde și 2 cepi sau 4 coarde, 4 cepi. Peste tot o să auziți această expresie, 4 coarde, 4 cepi. Dar, ca să formăm 4 coarde, 4 cepi, avem nevoie de 2 sârme paralele. De sârma primară, prima sârmă, aceasta este prima sârmă, avem nevoie de 2. Exact cum este asta de următoare, vedeți? 1, 2. În cazul nostru avem o singură sârmă și cred că și dumneavoastră majoritatea aveți același lucru, o singură sârmă. Și atunci noi ce facem? Mergem pe un guiot bilateral, adică lăsăm o coardă în stânga, una în dreapta și încă un cep rezervă pentru fiecare coardă. Prima dată ne alegem corzile care sunt cele mai bune, vedeți? Să aibă o coardă nu așa scurtă ca asta sau ca asta, care s-a terminat foarte repede anul trecut, a ieșit din vegetație, ci vom alege una mai bună, mai lungă, cu ochi viabili, adică cu ochi la vedere, clar, nu cu ochi ascunși. Așa, asta e lungă, e bună, asta e una, e bună. Asta aici e scurtă, asta de aici nu prea e grozavă, pentru că a avut, uitați, subțiori aici, deci din mugure bune au dat subțiori și a consumat mugurii sănătoși și au dat de rezervă, nu e bună. Asta vedem aici, asta e bună. Da, asta e lungă, e bună. Deci avem cu 2 coarde, asta și asta. Și mai jos vom alege 2 cepi. Ca să facem lumină, să nu ne pierdem în aglomerație, oprim aceste 2 coarde și mai oprim 2 mai jos. Încă una aici, ca să formăm cepi. Și restul eliminăm tot. Și facem felul următor. Deci oprim coarda asta și coaia și jos cepi, da? Restul eliminăm. Facem cepul ăsta, facem un cep încă aici jos și restul eliminăm tot, am zis, ca să facem lumină. Coarda asta și cu asta. Dar mai jos, vedeți, avem coarde frumoase aici. Mai lăsăm și aici 2 cepi, nu se știe. Poate avem nevoie să coborâm elementul ăsta de schelet mai jos. Poate să mai joasă, nu ne convine și atunci mutăm scheletul mai jos aici. Și pentru asta mai oprim 2 cepi aici să avem 2-3 coarde la anul din care să ne alegem noi coardă și cep. Bun. Mergem mai departe, mai jos, eliminăm tot ce e aici, da? Și undeva aici mai lăsăm noi un cep de rezervă. Și vedeți acum ce lumină s-a făcut. Avem 2 coarde, da? Și 2 cepi, 1, 2. Iată, asta e cea mai simplă formă de tăiere a viței de vie. Fiecare coadă are cepul ei. Lungimea coadei este în funcție de distanța de butuci. Dacă aici avem 1 metru de la dispoziție, că aici începe alt butuc, vedeți? Venind din zona cealaltă. Așa, vom lăsa
coarda cu 10 cm mai puțin față de butucul următor. Și o scurtăm de aici, uitați. Asta la altă la fel. Venim aici și asta deja am scurtat-o mai înainte. E clar, se vede aici. Și o lăsăm așa. Are 1 metru. Și aici 1 metru. Acum urmează să o legăm, să o dirijăm pe sârmă, da? De ce legăm noi din loc coarda? Pentru că, vedeți dumneavoastră, din fiecare ochi de aici vor pune lăstari tineri, noi. În primăvară, acum puneți lăstari tineri noi. Fiecare lăstar va purta la rândul lui 2 sau chiar 3 struguri. Acum, sub greutatea strugurilor, această coardă se va lăsa la pământ. Și atunci noi o legăm ca să avem susținere. Și în partea asta la fel. Aici, vedeți, avem 2 cepi. Ce se întâmplă în anul următor? De aici vă dau un lăstar, de aici alt lăstar. La fel și jos. 1, 2, vedeți? 1, 2. Vom avea 2 coarde în anul următor, deci după un an de vegetație, aceste lăstari tineri vor deveni coarde, adică se vor lemnifica așa cum sunt astea 2. Și ce facem în anul următor? Din ochiul superior de aici, vedeți, din ăsta, coarda care pornește o vom parisa pe sârmă, iar din coarda care e dat din partea de jos, o scurtăm la 2 ochi și formăm un nou cep, adică cum este ăsta. Și anul celălalt se repetă aceeași tehnologie. Același lucru se întâmplă și aici. Un ochi, 2 ochi. Din acest ochi vom parisa coarda din ochiul de sus, de al cepului, da? Vom parisa coarda exact cum am făcut aici, iar din ochiul de jos, da? Vom forma un cep exact cum este ăsta, adică la 2 ochi. Va fi o coardă lungă, da? Ca și asta, o vom scurta la 2 ochi. Și avem cep de rezervă, se cheamă ăsta. Mai bine zis, cep de înlocuire, nu de rezervă. Cepul de rezervă este cel de jos de aici, vedeți? Am lăsat noi aici 2 ochi. Ia să facem curățenii ca lumea aici. Și lăsăm aici doar un ochi, vedeți? De rezervă. Că în cazul în care se întâmplă ceva cu această structură de lemn vechi, avem aici un ochi de rezervă care va forma o coardă și formăm un nou butuc. În continuarea evoluției lucrurilor, sunt alte lucrări de plivit, de exemplu. Vom alege lăstari, o să facem un tutorial separat, dar până atunci învățăm și câteva elemente la modul general. Din fiecare mugur viabil înseamnă că se vede clar, este un mugure clar, vedeți? Uitați, așa. Va pune un lăstar cu struguri. Noi nu vom lăsa, cu struguri sau fără struguri, nu vom lăsa toți acești lăstari. Îi vom rări la 20 de centimetri, să spunem. Ăsta care pleacă drept în sus, ăsta care pleacă la fel în sus, ăsta de aici eventual, ăsta, dar nu mai mult de 6-7 lăstari purtători de struguri. Restul îi privim, îi dăm jos atunci când sunt ei foarte mici, n-au nici struguri pe ei, sau chiar dacă pornesc de jos, îi dăm jos pe toți și lăsăm doar lăstarii care sunt purtători de struguri și care au pornire verticală, ca să-i putem dirija printre sârme mai ușor. Puteți să-i băgăm pe după sârme și nu-i mai legăm. Deci asta este cea mai simplă formă de tăiere pentru a ieși din situație pentru începători. Ăsta a fost tutorialul meu. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă, dați mai departe. Mulțumesc, succes și în viața de vie!